partenerii care au făcut posibilă realizarea acestui raliu, acestui eveniment care se anunță unul deosebit. Așa, Cluj, Inspectoratului Județean de Poliție, Inspectoratului Județean de Jandarmi Cluj și BAG Group, iar parteneri media, cei care fan Rally Magazine.ro, Zile și Nopți, Revista Automotor și Sport, Prosport.ro și Radio Cluj. Raliu Clujean pornește pe Rally în 1999. A fost, s-a desfășurat atât pe asfalt cât și pe macadam. Au existat sezonul Cluj, se desfășurau două etape pe asfalt și una pe macadam. Așadar, mâine, vineri, startul primului concurent va avea loc la ora 17 și 31 de minute, tot de aici, din ceea ce va oferi un plus de spectaculozitate pentru cei care vor fi pe traseu și un plus de dificultate pentru cei care acestea tot o probă spectacol ce se va desfășura la Polus Center. Însă, secundele, dacă pot să folosesc această formulare, se va desfășura pe specialele Barnița și 9. Acestea sunt coordonatele Transilvania Rally 2012. Între Bogdan și Valentin Corcișteanu s-a purtat un duel de infarct până pe ultima probă specială și Vali Corcișteanu a obținut anul trecut la Cluj. A avut alături pe Dan Dobre, la volanul la noi Mitsubishi 10 în specificație E4. Este cea mai avansată echipament a obținut aici și victoria în acest an. Și nu numai victoria la Cluj, anul trecut Vali Corcișteanu a obținut și primul său titlu de campion național absolut în carieră. Este cel mai tânăr campion național. Este lider al clasamentului. Primele două etape și de asfalt totodată, Test Rally la Brașov și Timiș Rally la Timișoara. Și, cum spuneam, conduce Paro Imbreța de grupa N în acest sezon. O noutate pentru acest sezon este vorba de un nou navigator, ușoară, extrem de echilibrată, puternică și, așa cum s-a dovedit în ultimele două. Hai aici! Plăcere! Să fie! Da, da, da! La primele două etape de asfalt, ca și la Euro 2 rozmotrice, motor 2 litri turbo, mașină cu care a venit la volanul unui Peugeot 207 Super 2000, cu care a și obținut victoria. În spatele pilotului francez, alt pilot care deja nu mai poate fi considerat un oaspete, pentru că deja Că am stat un pic acolo în soare până i-am aranjat pe fiecare să facă. Încă în prima etapă de macadam în sezonul a reușit, cum spuneam, Virgo Savo ocupă înaintea startului de la Cluj locul 5, un total de 30 de puncte. Urmărit de ghinion în prima parte a acestui sezon, tânărul Vlad Cosma, secundat de Florin Dorca cu un Citroen C. A avut și parte de ghinion, însă cu siguranță Vlad va oferi săi echipieri în cadrul teamului Napoca Rally Academy. Atenție la el!
Mă uitam, am ale mele la ce mă uit. Uite ce știe. Deci mai luăm o pauză. Da, bine? O să stai pe lângă mine când eu fac semn, atunci așa.